dragostei pe care o arată familia Peanci pentru păstrarea tradițiilor, pentru păstrarea comoarei care a însemnat armâname în tot Balcanul și în viața Europei. Pentru tot ce au lăsat ei prin tradiție, pe cât s-au rugat Domnul, pe cât s-au opus cotropitorului, și este suficient să ne amintim de turci, însă și pentru cultura extraordinară care nu a rămas doar înmagazinată într-un mascopole pierit, din păcate, aproape și din arhive. Istoria a făcut, viața a făcut, Dumnezeu mi-a arătat o cale și am urmat să păstrez prin meseria mea tradițiile și să mă apropii mult de a români. Fie și prin faptul că sunt descendent al bunicul din Constantin, un străbunic din Constantin, venea din Epir, din Aminciu, Mețul mai apoi botezat. Și am temeiat prima colonie de armâni din Craiova și când veniseră cu puține femei, au luat olteni. Și uite, așa continuă sinteza poporului român. Familia Peanci mă tulbură. Și-a pus și parațele, și banii, și entuziasmul, și timpul. Și iată că se află, această familie pe o cale cea bună. Și din suflet le urăm calea mare. Acum, ați auzit, am fost împreună la Tatăl nostru, rugăciunea domnească. Ei această rugăciune nu o spun, vă rog, doar la sărbări. De aproape 6 duminici vin în Biserica de Lemn la liturghie, se roagă împreună cu toți ceilalți creștini și spun rugăciunea inimii. Tatăl nostru care știe ce. Deci, ca să zic așa, sunt noi enoriași ai parohiei Bunavestire și sunt autentici și prin acest act. Sunt rugăciunea, desigur, și acasă, în familie, înainte de a lua masă, seara înainte de a se culca și la toate sărbătorile, în fiecare zi. Și asta înseamnă din nou că sunt autentici. Și ar trebui să fim, să ne manifestăm cu mult firesc, să poate păstra limba atâta timp cât ne rezumăm doar la niște sărbători, la sărbări. Dacă nu trăim la rugămintea doamnei Peanci, am avut un lucru cu care gândeam de multă vreme cu preotul paroh Dragoș. Pare rău că noi aici are parastase în această dimineață, deși vă spun că astăzi nu se fac după canoane parastase, pomenirea morților. Postul mare începe de luni și ține până la intrarea Mântuitorului în Ierusalim. Săptămâna
patimilor este altceva. Ultima pomenire a morților se face înainte de intrarea în Ierusalim. De-aia, uite, astăzi lipsește, spuneam, că se află la un lucru pe care să... Comunitatea l-a cerut să le pomenească morții, deși acum o săptămână am avut pomenirea morților la noi aici cu foarte multă lume. Ar mai vrea să vă spun 2-3 vorbe. Este o bună alegere Muzeul Național al Agriculturii ca loc de desfășurare a sentimentelor noastre, a gândurilor, a dorinței de a ne păstra autentici. De 45 de ani de zile fac această meserie, expoziții, muzee și ridic biserici. Cred că sunt fapte bune. Am gândit să nu vă aglomerez, pentru că astăzi este vorba de altceva. Să nu vă aglomerez cu multe obiecte, cu multe... Noi astăzi avem o sărbătoare specială. Marcăm, nu găsesc alt cuvânt. Răsatul secolului, practic, postul cel mare începe de luni. A fost 2 săptămâni pregătitoare, lăsatul de carne, mâine seară și lăsatul săptămâna de brânză, să mai spuneți. Problemele sinodale și nu le discut acum, dar oricum, din multe puncte de vedere, e bine că sunt aceste 2 săptămâni de pregătire. Dar, important este să știm că intrarea în post înseamnă curățire. Intrarea în postul cel mare, apropiindu-ne de înviere, cea mai mare sărbătoare a creștinului, nu se face oricum. Trebuie să fii curat sufletește. În aceste zile să ne amintim, însă în toată această perioadă să ne amintim de ce spunea Epistolul Pavel în întâia scrisoare către Corinteni. Că în viață trebuie să ai, care a apărut în peisajul spiritual al aromenilor. Și a venit cu acest dar și ne-l oferă. Să înțelegem că nu doar este o sărbătoare pentru că ne-a obligat cineva, sau i-a obligat cineva. Atâta timp cât vii, duminică de duminică, la liturghie, înțelegi ce înseamnă liturghia împreună. Desăvârșim împreună taina. Ne rugăm împreună pentru Dumnezeu. Atunci să și postim. În spațiul acesta este o foarte frumoasă icoană. Iisus răstignit, Sfinții cu care a predicat și pe care îi întâlnim în Evanghelie, fie al Marcu, fie al Matei, fie al Luca, al Ioan și Maica Domnului. Pentru că unul dintre subiectele de care vorbim se leagă de mamă. Cineva spunea să dea titlul simpoziumului sau ce va fi femeia vectorului. Nu există așa cuvântul. Femeie este mamă, este soție, este mamă. Este cea care învață copiii limba, păstrați împreună cu copiii. Le dă pâine și pâinea cea de toate zile, înțelegând prin asta credința de a fi ortodox. Mama era durere, mama suferă ca să nască. Este și un elogiu. Nu că ne apropiem de o marcă. Personal, sărbătoarea aceasta mie nu spune prea mult. O soledad. Nașterea sau adormirea.
Maica Domnului trebuie să o pomenim cum îți pomenim mama bună în fiecare zi. Să fie, spuneam, ca și învierea, pâinea noastră cea de toate zile. Frumos gând. De a lăuda în cadre calde, într-un cadru cald. Deci din suflet, virtuțile noastre. Mamelor, nu pot să spun altfel. Familia este mai presus decât un concubinaj. Nu poate să fie un concubinaj. Familia este atât de sfântă. Asta lângă un soț bun, un soț, lângă o soție bună. Și împreună având copii. Și împreună, repet și mă repet, iertați-mă. Care mult opinimo